Hristos a înviat! Așa cum vă promiteam de săptămâna trecută, am să vă citesc mai întâi despre Paștele la Casa Regală, dintr-o carte minunată care se cheamă Eticheta Regală a Sandrei Gătejanu Gheorghe. Cea de-a doua mare sărbătoare a românilor, Paștele, era petrecută tot în familie. Eticheta curții domnești prevedea ca în Vinerea Mare, suveranul, însoțit de casa civilă și de casa militară, să asiste la ceremonia oficiată la mitropolie. Din suită mai făceau parte și reprezentanții guvernului, ai camerelor, parlamentului, ai înaltei curți de casație și justiție și oficialități locale. Ceremonialul reglementa și ordinea în care se făcea înconjurarea bisericii, suveranul fiind primul alături de mitropolitul primar. De asemenea, participa și la slujba de înviere în sâmbăta Paștelui, având parte de aceeași suită. Momentul în care mitropolitul rostea Hristos a înviat era urmat de 101 tunuri de pe dealul Spirei. Ținuta era de mare doliu în Vinerea Mare, adică frac pentru civili, cu cravată și mănuși negre, decorațiuni și marele cruci fără lentă. Și de ceremonie în ziua de sâmbătă, frac cu cravată și mănuși albe și decorațiunile în formă reglementară. Regele Carol al II-lea și membrii familiei regale participau atât la slujba deniei, oficiată în Paraclisul Patriarhiei, cât și la slujba de înviere, uneori la Biserica Domnița Bălașa, alteori la Patriarhie. Regele Mihai obișnuia să petreacă Paștele la fel ca și Crăciunul, într-un mod cât mai restrâns și mai intim la reședința regală de la Săvârșin sau la Sinaia. În perioada exilului, familia regală a României a petrecut foarte multe vacanțe în Grecia, la reședința familiei regale grecești de la Tatoi, unde regăseau un ambient apropiat de cel românesc, în special în perioada Crăciunului sau a Paștelui Ortodox. La acea vreme, regina Sofia era principesa Greciei și arăta o mare afecțiune pentru principele României, pe care îl ducea la biserică sau îi plăcea să învețe colinde sau cântece. În ultimele două decenii, familia regală a participat la slujbele sărbătorilor de Paște în arhiepiscopii și episcopii istorice, cum sunt cele de la Iași, Cluj, Craiova, Timișoara, Alba Iulia sau Galați, precum și în episcopii nou înființate, precum cele de la Giurgiu, Deva sau Madrid. Poate cea mai cunoscută sărbătoare pascală petrecută de familia regală a fost cea din anul 1992, atunci când regelui s-a permis venirea în țară. 1 milion de bucureșteni au ieșit pe străzi să-l vadă pe rege și să-l aclame. Și astfel vizita majestății sale a fost un triumf. Am fost în 1992 la rândul meu prezentă pe străzi împreună cu toți cei care am strigat Regele Mihai până când am răgușit. Dar a fost una dintre cele mai frumoase duminici de Paște. Și am să mă mai mut puțin mai în sud și am să vă citesc puțin și din noaptea de Paște la Balcic câteva rânduri din cartea mamei Oanei Cajal, Balcica. De la biserica așezată pe culmea dealului, se cobora pe strada principală până la țărmul mării, unde se deschidea golful Balcicului. Ceremonia coborârii cu lumânările aprinse, în timp ce se auzea vocea lui Ștefănescu Goangă cântând Hristos a înviat, dealurile răsunând de vocea aceea fără egal ce părea că se sparge în mare, îți întăreau credința că participi la un act sacru. Și acum îmi vine greu să înțeleg ce minune se întâmpla. Era într-adevăr minunea învierii, pe care n-am mai trăit-o niciodată atât de intens ca atunci, nota Balcica. Mi s-a părut că e legătura cea mai apropiată și cu Regina Maria, știm bine cât de mult a ținut la Balcic. Și așa de data aceasta din amintirile mele, nepoata lui Ștefănescu Goangă mi-a schimbat destinul. Zizi Ștefănescu Goangă m-a prezentat domnului de Isucheanu. Și așa am ajuns
să iubesc și mai mult filmele. Și pentru că veni vorba de filme, rezultatele de la Oscar le cunoașteți deja. În ceea ce mă privește, m-am bucurat enorm pentru Anthony Hopkins și sper din suflet ca cineva să preia pelicula și să o putem vedea legal. E o promisiune că de luni s-ar deschide cinematografele. Sper să se țină de cuvânt, nu? Ar fi păcat. Și să nu uit. Nespresso Talents, mai aveți câteva zile, până în 16 mai, ca să trimiteți creațiile voastre. Să vă spun ceva, între timp am văzut un film, tot pe, bineînțeles, Netflix, se cheamă Insula Trandafirilor și mi s-a părut extrem de original. Mi-a fost, la rândul meu, recomandat de un coleg de la Radio Total FM Sport, vă dați seama. Și știți ce spuneau între altele acolo? Că atâta vreme cât pe o insulă ai apă și cafea, totul e perfect. Am să mă întorc la sincronicități, că am promis în fiecare ediție să avem măcar câteva rânduri despre asta. Am pornit în primul rând spre Calea Luminii, la Târgoviște, și... A fost poate mai tulburător ca niciodată acolo, în spatele bisericii, dar parcă mai aproape de Doamne, Doamne, oamenii fericiți. Și era o poveste care a început acum 22 de ani și a fost ideea unui pictor, ați aflat între timp, pe care îl cheamă Mihai Șerbănescu. Și totul se întâmplă chiar la poalele statuii lui Mihai Viteazul, știm noi acolo, chiar la mănăstirea Dealu, normal. E, și pentru că am ajuns acolo, am ajuns cu altă pictoriță, cu Ami Vasilescu. Datorită ei, un remus m-a dus mai apoi la ceva care se cheamă Roata de Jos. E undeva între Giurgiu și Telemann. Lângă un stadion unde era o iarbă atât de parfumată și plin de păpădii, ca să semene puțin cu una din poveștile lui Remi. Vă spun imediat despre ce e vorba. Dar să mă întorc. Acolo am fost la vaccin. Nu era înghesuială, drumul a fost splendid și mulțumesc, Remus, încă o dată pentru răbdare, mai ales că la întoarcere am trecut și pe la Mall Veranda, unde în sfârșit venise o comandă de la Digi. Partea proastă e că nimeni nu-ți spune unde și mall-ul e mare, până găsești, nu poți așa doar cu GPS-ul într-un magazin. Dar, oricum, v-aș mai spune, înainte de a vă citi o carte, adică nu chiar o carte, am să vă citesc doar o poveste pe care a scris-o mama lui Remi, că tot săptămâna asta am descoperit și o colecție extraordinară de tirbușoane. Oare știați că există tirbușoane și de șampanie? Și mai mult decât atât, există și tirbușoane pentru sticluțele de parfum ale doamnelor. Ei, de pe vremuri, acum se înșurubează, se deșurubează, nu mai e așa de complicat și nu mai e misterul. Dar știți ce se mai putea face? Dacă aveai o rețetă, puteai să mergi la farmacie, unde aveau niște tirbușoane speciale ca să deschidă câte o sticlă de șampanie. Pe rețetă scria 2 cupe ca să scapi de depresie. Mă rog, sigur, poate că îți mai trebuia și un psihanalist, dar era făcută deja deschiderea. Și să mă întorc puțin la insula Trandafirilor și să nu uit despre iris. Am aflat între timp că erau printre florile preferate ale reginei mame Elena. Asta pentru că tot am început o regal puternic pe ziua de astăzi și că la Florența e chiar și un concurs unde poți câștiga un florin, nu, de la Florența, pentru cei mai frumoși iriși și care să semene cu cei de pe simbolul orașului și chiar va fi și o grădină care îi va purta numele. E foarte frumos, mai ales că între timp știm, s-au făcut câteva străzi sau piețe pe mai tot globul, de la Paris până în Israel, cu numele reginei mame Elena sau la Paris a reginei Maria. Și, cum spuneam, irișii par să fi fost de altfel o floare mai mult decât regală.
nu-i așa? Au ceva de crin un pic și ei. Dar și mai mult de crin au lăcrămioarele, lucru la care nu m-am schimbat niciodată. Mărgăritarele. Știți că de la 1500 e obiceiul ăsta în Franța ca de 1 mai să oferi un buchețel. Inițial un rege a oferit doamnelor și mai apoi toată lumea trebuie pe 1 mai să aibă o lăcrămioară, măcar un mărgăritar dacă vrea să îi meargă bine. Cel puțin așa în Franța, dar de ce nu și la noi? Am constatat că inclusiv cele din grădina mea au așteptat până pe 1 să înflorească. Și apropo de 1 mai, era născut dragul nostru Ion Popescu Gopo, nu? Așa, ca să nu cumva să-l uităm și știm, există și premiile binecunoscute de el, a inventat omulețul, el a câștigat un Pandor în 1957, el ne-a dăruit pe Maria Mirabela și, pentru că am vorbit de Gopo, știm că anul trecut Marele Premiat a fost la Gomera, lui Corneliu Porumboiu. Ei bine, în curând va fi pe Netflix, dacă cumva l-ați ratat. Sau poate cine știe, reușim să-l mai vedem măcar un pic în cinema? Oricum, ne bucurăm să-l vedem și să-l revedem oricând. E o poveste complicată. De aceea, cred că trebuie văzut aprofundat. Bun, și cum spuneam, deci vaccinul s-a rezolvat, era prima doză, Pfizer, știu, sunt tot felul de întrebări. Normal că ne-am luat și ceva în jurături pe care mă abțin să le traduc. Oricum am stat ceva mai bine decât altă dată când erau direct sicrie. Și oricum sunt minoritari. Ne-am bucurat să putem face tot gestul ăsta ca să putem călători, nu să înjurăm, ci să ne vaccinăm. Încă ceva, o licitație pentru adunații copăceni, pentru copilașii cu durată de viață redusă. La rândul meu am trimis câteva obiecte, vă las să le descoperiți. Știți, pentru acei copii s-a făcut și un film în trecut, tot Andrei Huțuleac era regizor, cel care a luat un premiu între timp la Moscova. Noi l-am preferat însă cu Havana, Cuba, cu scurtmetrajul și mai ales Copacul Dorințelor. Celălalt, e clar, le-a plăcut rușilor. Și pentru că promisiunea e promisiune, mă întorc la poveste. Să vă spun cum stau lucrurile. La Tanana, săptămâna trecută, deja am citit niște povești din această carte, care e foarte importantă pentru că, dacă o comandați, se cheamă Aventurile lui Remi în lumea lui tot ceea ce există. Dacă o comandați la Niculescu Kids a apărut și autoarea este Nicoleta Mariana Orlea și o ilustratoare extraordinară Corina Roșca. De fapt însă, toate sumele cu pricina, care nu sunt mari oricum, fiecare carte e splendid colorată, costă 55 de lei și ajunge conform proiectului În stare de bine la Autism Voice. Deci, pentru copii care au poate mai mare nevoie decât noi toți, nu-i așa? Și să mă întorc. Acum câțiva ani, cu Temple Grandin, începeam un prim proiect de a-i determina pe oameni să înțeleagă mai bine ce înseamnă și eventual poate să se întoarcă în timp și să revadă Rain Man și să se facă întâlniri din toate generațiile, ca să nu avem niciun fel de discriminări, nu-i așa? Să mă întorc. La cuprins avem așa poveștile. Castelul Magic, Coco, perușul înțelept, Zâna Păpădie, superb, Spiritul Pădurii, câteva de Crăciun, Efemerida, Norul Cântător, Curcubeul Zâmbitor, Libelula cu Noroc, Inimă de Leu, Ceara și Porumbelul, Bănuțul de Bronz. Da,
mi s-a părut poate cel mai potrivit. Sigur, mergea și Steluța de Mare, dar poate data viitoare, de ce nu? Avem și o păpușă de porțelan și un stejar secular și un bolovan magic și chiar și un bau-bau. Dar, cum spuneam, bănuțul de bronz, pentru că acum e un moment mai potrivit pentru cumpărături, nu-i așa? Sau poate le-am terminat deja. De fiecare dată când mama lua pe Remi la cumpărături, mai întâi făceau lista împreună. Deși băiatul nu vorbea, mama îl întreba mereu ce trebuiau să cumpere după ce se uitau împreună prin dulapuri ca să vadă ce lipsea. Era felul mamei de a-l face să țină minte lucruri, dar și să-și imagineze ce ar trebui să adauge în mâncare pentru a fi mai gustoasă. Ajunși la piață, mama încerca să-i arate băiatului și importanța banilor. Chiar dacă băiatul era încă prea mic ca să țină o evidență, ușor, ușor începuse să înțeleagă de ce unele roșii erau mai scumpe decât altele, de ce totul costa ceva și cum puteau să cumpere mai multe cu bani mai puțin. În ziua aceea la cumpărături, Remi se ținea după mama lui și se uita cu atenție la lucrurile de pe jos. Uneori, printre pietre, dale sau scânduri, găsea mici obiecte pe care le colecționa. Nimeni nu știa de ce făcea asta, dar pe el îl bucura când reușea să găsească câte un bănuț. În felul acesta, reușise să strângă 99 de bănuți. Mai avea nevoie de unul singur. Când ar fi ajuns la 100, voia să se ducă cu ei la florărea sa din piață și să cumpere o floare pentru mama lui. Între standul de fructe, ceva auriu i-a atras atenția, era un bănuț. Băiatul dădu fuga spre el, însă chiar înainte să ridice bănuțul de pe jos, o mână subțire și firavă prinse moneda înaintea lui, aplecându-se să vadă cine a luat bănuțul, Remi văzu un alt copil. Doar că nu era un copil, făptura era de înălțimea lui foarte slabă, cu urechi ascuțite și ochi ageri. Purta o tunică murdară, avea degetele lungi și ascuțite la mâini, iar în picioare purta ghete murdare. Făptura se uită la băiat sfidător. Ha! Credeai că poți să iei bănuțul înaintea mea, băiețelule? Întrebă creatura ciudată. Nu poți să fii mai rapid decât un spiriduș, adăugă acesta rânjind. Remi, trist, se uită la spiriduș și dădu din numeri. Îi întoarse spatele făpturii și se întoarse lângă mama lui. Spiridușul rămase uimit. De ce băiatul nu se luptase pentru bănuț? De regulă, când făcea asta, toți oamenii veneau după el, strigau, plângeau, se supărau. Făptura se uită la ban, apoi urmări băiatul, nu părea deloc necăjit. Aproape de alte standuri, băiatul începu iar să caute pe jos. Făptura se luă după el, se apropie de băiat și zise, de ce nu te superi? Fără să mai se poată abține, nu? Remi se uită la creatură, nu zise nimic, dădu din numeri. Nu, bănuțul interesa pe el. Până la urmă, voia doar să cumpere o floare cu bănuții strânși. Dacă nu putea să adune acum cât îi trebuia, poate găsea data viitoare. Spiridușul începea să se înfurie, nu așa trebuia să se întâmple, băiatul ar fi trebuit să se supere, nu să caute în altă parte, nu? Remi continua să se plimbe cu mama lui prin piață și să caute pe jos. Spiridușul îl tot urmărea și striga după el, dar băiatul nu mai băga în seamă. După o vreme, spiridușul sătul că să-l tot urmărească pe Remi și să nu primească nicio lețcaie. Îl lăsă în plata domnului când văzu că băiatul își caută aproape un alt bănuț în dreptul picioarelor. Remi se aplecă, luă bănuțul și îl strânse în pumn, apoi privi curios spre spiriduș. Făptura dispăru într-un mic nor de fum albastru, fără să mai zică ceva. Băiatul deschise pumnul, iar în mijlocul palmei avea bănuțul de bronz, ultimul de care avea nevoie. Următoarea dată, când urma să vină în piață, se va duce să cumpere floarea pentru mama lui. Cu o floare nu poți să spui multe, dar este suficientă ca să arăți că ți este dragă o persoană și merită munca de dinainte. E frumos, nu-i așa? Și desen. E un bănuț înconjurat de flori. Sper că ați primit la rândul vostru flori multe și că a fost un Paște frumos, mai altfel decât toate celelalte. Știu, mulți au fugit la mare, alții la munte.
Puțini au rămas pe acasă, dar eu cred că e momentul cel mai bun în care să stăm, să ne gândim și să ne amintim de sărbătorile de altă dată și de cei dragi care ne înconjurau și de întâlnirile și parfumurile și filmul, știm, Iisus din Nazaret, firește, pe care îl dă acum mai toată lumea, dar mai sunt și altele. S-a mai schimbat treaba, nu mai este doar Zefirelii, deși eu cred că a rămas în continuare cel mai important. Și să nu uit, vreau să vă pomenesc ceva despre un scurtmetraj care mi-a plăcut foarte tare. Remiza îi spune, cum spun eu, un scurt cu miză mare, care strânge în câteva minute întrebările și neliniștile noastre, acompaniate de o muzică învăluitoare și vindecătoare. O partidă câștigată de un tânăr cineast în devenire, Vlad Corbu, care dă speranțe cinefilului dornic să vibreze cu personajele de pe ecran. Compune și muzica și e și băiat frumos. Sper să ajungă la TIFF cu creația lui. Și în caz că nu, vor mai fi și alte ocazii. Păi, ar fi păcat să ne oprim așa imediat. Și, pe urmă, ce poate fi mai frumos decât să cunoști pe cineva de la începuturile carierei sale? Așa că am să mă mai întorc puțin la Gabriel Badea Păun, care apărea de unăzi în Ora Regelui și povestea despre un album splendid despre pictorii români care s-au format în Franța până în 1939. O carte pe care o puteți găsi de cumpărat sau de răsfoit și care a ajuns în toate marile biblioteci ale lumii. Dar despre asta probabil că o să vorbim ceva mai mult data viitoare. Știu, vreți să mai știți câte ceva despre insula cu pricina de care vă spuneam. Bun, păi ar fi așa. În primul rând că e un film italienesc, în al doilea rând că e după poveste adevărată, în al treilea rând că s-au gândit să-și creeze propria lor lume niște ingineri, doctore, pentru că la ei știți, doctore, înseamnă că ai terminat facultatea, și să fie altfel decât toată lumea. Totul întâmplându-se în 1968, când erau toate revoltele de la Paris, iar ei acolo reușeau să se refugieze. V-ați gândit vreodată că există niște ape teritoriale care la un moment dat se sfârșește și apoi este no man's land? Și de ce nu să-ți faci o insulă? Ei, o să vedeți cum e cu trandafirii, dar o să vedeți și în ce înseamnă solidaritatea, ce înseamnă iubirea și ce înseamnă libertatea și cum poți să-ți construiești mai cu seamă acum, când ne dorim poate mai mult ca niciodată să avem lumea noastră, o lume a unei altfel de fericiri, pentru că pentru fiecare dintre noi ea are cu totul alt chip. Nu-i așa? Parcă așa țineam noi minte. Așa că eu zic să căutați filmul pentru că nu o să vă pară rău și poate vă vin ceva idei de o invenție cât se poate de specială. Și apoi ați putea chiar să o înregistrați pe undeva. Așa ar mai fi ceva. Să știți că acuș vine și Tom și Jerry, dar nu desenul animal. Nu, păi sigur, acum v-aș fi spus probabil despre Bugs Bunny și Paștele, nu că așa ar fi firesc. Nu. Tom și Jerry este un film despre care am tot vorbit, pentru că este și cu actori și cu desene animate. Se întâmplă la un hotel și se întâmplă tot felul de isprăv pe acolo, dar cred că e bine să vă luați un caietel și să notați fiecare detaliu. Întâi de toate că este politically correct, am tot discutat cât au fost premiile Oscar, știm, a luat o regizoare care este de culoare, mă rog, e o chinezoică, nu e chiar de culoare, dar asta e, a luat pentru Nomadland. Aici avem de toate. Avem la bucătărie
un asiatic. Mireasa, pentru că totul se învârtește în jurul unei nunți, este indiancă. Mirele se presupune că e american, dar avem și un hispanic care e personajul negativ, s-ar putea să supere hispanicii, mă rog, nu știu dacă au văzut filmul, deși înțeleg că în America a rulat pe aici pe acolo, pe unde au fost cinematografele deschise. Și în rest, Tom și Jerry. Păi și aici cred că am fi putut să luăm niște șoricei de mai multe culori. Bine, apar niște șobolănei la un moment dat, dar nu cred că se pune. Păi început ar fi tot ca la Nomadland, că nu prea au pe unde să stea. Vedeți, totul se învârtește cam în aceeași lume. Dar partea a doua e mai mult decât foarte reușită, pentru că intră într-un ritm de bunăstare. Vine Eco, bineînțeles, pentru că așa se poartă și chiar dacă dezastru este mai ceva decât în Zorba Grecu, știți cum era, splendidă catastrofă. Și pe aici e splendidă catastrofă, mă rog, de altă natură, dar precis că o să vă amintiți de cum era acolo. Așa că, prin urmare, mai avem un pic și sper să ne vedem la cinema. În continuare așteptăm Soul, adică din tot sufletul și cu sufletul la gură, dacă se deschid cinematografele, firește că o să fie. Sunt și ceva promisiuni de filme românești, curiozitatea e mare, cunoaștem. Și ar mai fi ceva filme franțuzești, pentru că trebuie să vă spun că începe a 25-a ediție a Festivalului de Film Francez. Ah, ce puteam să ne dorim mai mult! Și apare inclusiv Adieu le con, adică exact filmul care a luat toate premiile importante de la César, despre care atât am scris și știm, regizorul nu s-a deranjat să vină să le ridice, ca de obicei, de snobi, spunând că pe el nu-l interesează cine ia premiile, cum, dar pe noi ne interesează, fără îndoială, doar să îl vedem, pentru că pare extrem de interesant. Și apoi, sigur că vor fi și ceva scurtmetraje și o parte din filme pe care le putem vedea la cinema și pe o parte acasă. Sigur, depinde foarte mult despre de ce se va întâmpla în continuare, da? Avem noi grijă să ne descurcăm așa, nu că ar fi păcat. A, și să nu uit, să știți că Tom și Jerry, evident, cântă la pian și îi place la nebunie și asta e o idee bună, știți? Așa se iau premiile importante, cel puțin așa se declara inclusiv la Sound of Metal. Încă un film pe care sper să-l aducă cineva. Păi acum e momentul, păi dacă acum, când lumea de-abia așteaptă să se întâmple, nu vin și filme, nu-i păcat, și inclusiv Tom și Jerry se întâmplă la New York, până să ajungem noi acolo, vine New York-ul la noi pe ecrane, inclusiv cu parc, cu tot, așa, ca să îl descoperim din mai multe unghiuri. Și ar mai fi ideea în sine, cât contează un CV. Da, e destul de mult de învățat și din asta, pentru că nu strică niciodată puțină experiență în plus. Și există un tort de nuntă, previzibil ce se va întâmpla cu el, chiar și un tigru. Nu este tigru alb, știți ăla, care a fost chiar și în competiție acum la Oscarul și pe care puteți să-l vedeți pe Netflix. Nu, nu, nu. E un alt fel de tigru și chiar și niște elefanți la nuntă. Vă las să-i descoperiți. Să știți că sunt în India, mult lovită Indie, elefanți care, într-adevăr, pot fi pe poste măgăruși. Pun pariu că ați văzut și bancul cu vaccinatul. De data aceasta nu pe motocicletă, nu din mașină, ci chiar de pe un IAEA. Da. Și în continuare, cu hotelul seamănă puțin și cu Hotel Mumbai. Mai țineți minte, nu-i așa? Și cât de important poate fi un GPS,
chiar și în asemenea împrejurări. Și începutul nu-l ratați, pentru că în mod sigur îl meritați ca nostalgie și îl merităm cu toții ca să reîncepem de unde am lăsat-o, adică să o renodăm. Prin urmare, sărbători fericite și pentru 1 maiul cel cu lăcrămioare, pentru că nu vrem unul mai muncitoresc, și pentru cea de-a doua zi de Paște și pentru faptul că sper că v-ați înnoit și măcar cu niște ouă de ciocolată, nu-i așa? Sau poate chiar un clopot de ciocolată, așa cum se spune că se întâmplă în Franța, că merg ele până la papă, știu, la catolici, să fie binecuvântate, din Joia Mare nu mai bat, la noi văd că bat și în Joia Mare și se întorc doar cu figurine pe care le aruncă din cer ca să le caute copiii, un obicei pe care mă bucur că l-am adoptat și aici, la noi. Un Paște cât se poate de plin de amintiri pe care să le depănăm la anul. Eu plec din nou până în paradis, într-o grădină de vis, ca să continui o cale a luminii, acum într-o zi de duminică înfloritoare. Pe săptămâna viitoare!